Faceți cunoștință cu noul membru al familiei noastre. Este tot fetiță. De azi în casa noastră o să fie 2 fetițe, nu numai una, nu numai eu. Numele ei este Jessica și domnișoara a costat 500 de euro. Are vârsta de 2 luni. Sincer, am rămas în șoc și încă nu vine să cred pentru așa cățăluși micuți. 500 de euro, serios? Denumirea ei de rasă este Jack Russell Terrier. Așa scrie aici pe ceh, dar eu nu știu pe moldovnești cum se numește, oricum în general se numesc așa fel de câini. Este câinele din filmul Cela Masca. Nu știu dacă cineva știe filmul Cela Masca sau l-a privit, păi acesta este câinele tot așa ca acela. Și desigur că este unul dintre cei mai deștepți câini. El nu va sta în casă cu noi, o să stea afară ca să ne păzească desigur casa. Dacă n-am destule griji pe cap, încă și după câinele ăsta trebuie să-i umblu și să mă uit. Las că eu acum să-l păzesc pe el și el când o să crească deja o să ne păzească pe noi și pe casa noastră. Trebuie să mă obișnuiesc să spun ea pentru că este fetiță.